asta. Bă, cât e de frumos. Ia mai. Ce faci urechiat? Ce faci, băiat? Ți. Hai, ți-a, băi. Ce faci, băiat? Mamă, cât ești de frumos. Că e pe ăștia 1000 de euro pula mea pe la noi. Și 1000 de euro, bă, nebune. Ei... Da, 1000 ei. Uite ce labe are, mă, cățești, bă. Doamne, ce de frumos. e. Ce e? Cățea. E băiat, bă. E cățea asta, mică. Țiță, ala tătiți. E câine. Ha, uite-i, bă, ciocan. Nici că e urs polar, mă, mâncați-și gura ta, dacă nu, nu? Da, foarte frumos. Și e mic ăsta, uite-te la dinții lui. Dar tu vezi, mă, că sunt blând? E fricos ăla, bă, să